Astăzi o să vorbim despre o tehnică tare interesantă și anume terapia cu boluri tibetane. Nu o să vorbesc eu foarte mult despre ele, l-am lângă mine pe Peter, specialist în această terapie cu boluri tibetane. Ce poți să ne spui despre această terapie, istoria, de cât timp este în București? Bună! Pentru început aș descrie ce sunt aceste boluri tibetane. De fapt, sunt niște ulcioare sau cratițe pe care tibetanii și cei din Nepal și în India le foloseau pentru a depozita alimente, mâncare, și având în vedere că compoziția acestor boluri conține vreo 7 metale, 8 metale, mâncarea nu se altera datorită argintului, care este antisept, are această posibilitate de a nu permite alimentelui să altereze. În căutările mele nu am găsit în perioada de demult ca și ustensile pentru terapie. Se folosește în meditație, s-au folosit în templele budiste în timpul ritualurilor, dar nici de cum de terapie. Cuvântul terapie cu boluri a apărut acum 20 de ani în Germania. Inginerul Peter Hess, cel care a descoperit această uluitoare proprietăți ale bolurilor, mă refer la sunetele lor și mult mai mult la vibrațiile și rezonanțele lor care emană aceste boluri. A început să studieze ca frecvențele în contact cu corpul uman, ce beneficii poate să aibă. După 18 ani de experimente, și-a dat seama și a lucrat o tehnică denumită tehnica terapiei cu bolurile tibetane. Este foarte interesant că în zilele de astăzi, cam de un an sau doi, medicina germană a acceptat și a permis aceste tehnici și în spitale. Încet și în Ungaria se acceptă, chiar în spitale nu, dar în clinici, în cabinete medicale, că și medicii care au terminat o facultate de 6-8 ani încep să-și dea seama că, într-adevăr, funcționează această terapie. Cam cum să înțelegem și să ne dăm seama, închipuiți-vă un lac cu apă lină și dacă aruncăm o pietricică în acest, apar acele inele. Având în vedere și că corpul nostru conține 80% fluid sau apă, corpul nostru va răspunde foarte bine și foarte profund la aceste vibrații. Am vrut neapărat să fac această comparație ca să înțeleagă lumea că de ce bolurile tibetane. Practic este un masaj foarte fin, care intră profund în organismul omului. Este mult mai fin decât un masaj limfatic sau un masaj drenaj, da? Și pătrunde chiar și la celule. Este foarte interesant. Ele lucrează asupra corpului și a sufletului. Partea vibrațională răspunde asupra
trupului, a corpului și sunetele asupra sufletului și spiritului. Cam atât pentru introducere. Eu am avut marea bucurie să mă întâlnesc cu această terapie. Am învățat în Germania și în Ungaria și mă bucur că reușesc să aduc această tehnică în București. De cât timp este în București? În București este mai exact cam de 2 ani când am apărut și eu în București. Eu sunt din Cluj. Am simțit sau cred că trebuia să ajung aici pentru a face cunoscut această tehnică, această terapie și prin asta să ajut pe cei care doresc să ajungă într-o stare de bine, într-o stare de calm și de aici începe, de fapt, terapia. Care este diferența dintre terapie și meditația? N-aș face o mare diferență. În momentul terapiei, oaspetele, că aici nu definim pacient sau client, este un cuvânt foarte frumos, oaspetele, vrând nevrând, la un moment dat ajunge într-o stare de calm, într-o stare de relaxare totală, ceea ce aș putea denumi starea alfa, care de fapt este starea de meditație. Pe lângă asta se mai folosește și folosim meditația în grup sau meditația pe persoane, deci adică pe caz aparte, da. Dar a nu face confuzie între terapia care se lucrează pe corp sau meditație. Ambele sunt terapii. Chiar meditația este o terapie. Efecte negative au aceste evoluții? Aici aș vrea să fac o precizare cu semnul exclamării și cred că 5, 6, 10 semne de exclamare. Am observat pe internet foarte multă lume sau pe site-uri face reclamă la terapie cu boluri. Aici nu aș vrea să fiu înțeles greșit. În țară suntem doar 3 persoane care am studiat această tehnică și terapie și vreau să spun că foarte multă lume nu cunoaște efectele negative sau, hai să nu zicem efecte negative, contraindicații sau cu cine n-are voie să lucreze un terapeut. Și vă rog foarte mult să țineți cont de asta. Deci, în primul rând, nu se lucrează cu bolnavi cu epilepsie. Mare atenție! Nu se lucrează cu cei care au avut infarct și au aparatul bypass. Am văzut pe unele site-uri că este foarte bine pentru femeile însărcinate. Dar, într-adevăr, este. Asta a vrut să fie și examenul meu de specialitate la un moment dat. Dar cu o mare atenție. Nu se lucrează cu femei însărcinate în primul trimestru, doar după al 2-lea trimestru. Deci aici vă rog să aveți mare grijă și este un sfat și vă rog să țineți cont de asta. Teoretic, contraindicații nu există. Bolurile sau terapia cu boluri nu are efecte negative. El face ori bine sau nimic. Dar nu are efecte secundare. Nu are efecte negative. Doar la ce am spus mai înainte cu ceea ce este strict interzis. Păi dacă ne povestiți istoria, cum... Istoria este și mai lungă, dar cred că ajunge. Haideți să prezentăm și bolul, ce este format el și cum arată și principiul în sine a bolului. Că probabil i-am făcut pe toți curioși.
Da, așa arată un bol. E făcut manual din câte Da, asta vreau să subliniez. Bolurile originale care le folosim sunt făcute manual. Se lucrează la un bol cu jur de 50, 60, 300 de ore. Se lovește cu ciocanul în formă caldă. Și cei care le fac spun câte o mantră, o rugăciune. Le binecuvântează. Le binecuvântează. Căutam în minte acest cuvânt. Prin acesta are un efect chiar magic, prin binecuvântarea. Și aici vreau să fac încă o paranteză. Cei care vă procurați boluri, încercați să vă procurați boluri tibetane care nu au niciun relief, nu are model. Pot să vă arăt unul care are. Acelea sunt boluri artizanale, cum vedem și noi la punctele turistice, fluiere, nai sau... Nu, trebuie să fie făcute manual și să aibă o anumită greutate. Auzim un sunet? Da, se poate auzi un sunet, poate o să simt și vibrația. Dar pot să țin mână, așa, vezi că este grea. Da, foarte interesant. Și la un moment dat o să simți vibrația pe mână circulară, așa. Circulară, da, asta este, da. Cam așa începe introducerea într-o terapie. Este foarte interesant. Dar și este foarte grea? Nu, nu este chiar atât de grea pe cât pare. Și materialul din ce este? Trebuie să fie ceva special sau? Acesta este un ciocănel, o bucată de lemn cu capul de pâslă. Sunt mai multe forme și mărimi, asta pentru cei cunoscători care lucrează cu boluri. Foarte multă lume folosește ciocănel de lemn. Eu nu folosesc în terapie așa ceva. Doar astea. Bineînțeles, mai sunt alte modele. Mai rotunde, mai... Cam asta Păi, este. cred că este de ajuns cu informația pe care ne-ați spus-o. Acum sunt nerăbdătoare să încerc și această terapie și într-o emisiune următoare să vedeți exact tehnica aplicată pe mine. Vă pup și pe data viitoare. Mulțumim! La revedere! Mare drag!